absolut fabulos ce are de spus acest bătrânel. Ascultă-l și tu. Dumneavoastră chiar sunteți descendent al unei familii care Nu sunt descendent al unei familii. Field, nu? Sunt descendent al unui trib numit Isahar. Se gravează, da? Așa. Da. Tribul Isahar, da? Neamul Șefer, care înseamnă scriitor, scriere, da? Și vă arăt aici, Tora înseamnă învățătură sau lege, Haftarot înseamnă profeții. Deci asta este acea parte din Vechiul Testament, cum numiți dumneavoastră Vechiul Testament, și care se numește Tanah, adică complet, întreg, da? Da. Este acea parte care ne spune despre învățătura pe care a dat-o Domnul Dumnezeu lui Moise și Moise celor 12 triburi, printre care și tribul meu, tribul din care aparțin eu, numit Isahar, da? Care înseamnă răsplătire. Noi, evrei, știm că lumea asta care are un început, are și un sfârșit. Și sfârșitul ăsta nu vine când țipă unul pe marginea prăpăstiei într-un beci. Vine Domnul, vine sfârșitul, ci așa cum e scris acolo, cum v-am arătat în Tora, da? Acolo zice, amărât, năcăjit și așa, îi spune lui Noe, Duhul meu nu va rămâne o veșnicie în om, pentru că omul nu va mai fi decât carne păcătoasă, da? Totuși, zilele lui vor fi de 100 de ani jubiliari, nu de 365 de zile sau așa. Adică la 50 de ani, anul ăla 50 se numește an jubiliar. 120 de jubilee sau de ani jubiliari înseamnă 6000 de ani. Și acum, ca să te țin bine și pe tine și pe tine, suntem în anul 5996. Atât ar trebui normal să fim, ziceți, nu? Suntem. Nu că ar trebui. Da. Suntem. Că nu-ți place ție. Pentru că, nu știu situația ta, zic așa, Cătălin vrea să se însoare. Păi tocmai acum te-ai găsit să vii, Doamne. Da? Dani are o afacere în curs de așa. Zice, păi când să mă apuc și eu să mă dau mare la foștii mei colegi de facultate, acum te-ai găsit să vii. De aceea Dumnezeu nu ne-a întrebat pe noi, ci ne-a spus doar că așa va fi. Și ăla care zice, mâine zine Domnul, astăzi mă pocăiesc sau astăzi nu mai fac rele sau lucruri de genul ăsta. Nu merge așa, nu? Dacă ești bun, trebuie să fii bun tot timpul. O să vedeți cum trăiesc și cum mănânc și așa mai departe. Pentru că altfel nu mă găseați. Dacă eu locuiam în Nueva York sau în Tokyo sau în Paris, nu venea după mine. Nu știa nimeni de dumneavoastră. Eso. Da. Iar Dumnezeu spune, voi sunteți o lumină, pe voi v-am făcut o lumină. Și o lumină nu poate fi pusă sub, să nu se vadă, da? Se pune pe un loc să se vadă, da?